Bun, super, mulțumim pentru toate răspunsurile din chat. Bun, webinarul de astăzi este despre elevii noștri și cum reușim noi să construim aplicații succesful la facultate, pentru facultate și de aceea astăzi am și doi invitați foarte speciali, și anume foștii noștri elevi de la Prep School, care tocmai ce au intrat la facultate și sunt foarte, foarte excited pentru că din toamnă vor merge în Statele Unite, unde au primit burse full. Numele meu este Emma Iordache. Eu sunt acum anul 2 la facultate. Nu știu de ce tot timpul uit că sunt anul 2. Timpul trece foarte repede aici. Uh, Sunt la Wellesley College în Massachusetts. Este o facultate de femei în apropiere de Boston și eu la rândul meu am o bursă completă. Pe parcursul liceului am fost parte din foarte multe activități, vedeți câteva loguri pe ecran. Am explorat foarte multe zone diverse, de la educație, la STEM, la tot felul de activități legate de sustenabilitate și în principal profilul meu a fost construit în zona de educație și sustenabilitate, iar acum la facultate am un major în computer science și îmi place foarte mult să învăț limbi străine. Cred că este foarte cool că avem o arie foarte mare de limbi străine pe care le putem învăța la facultate și atunci încerc să take advantage of that. Iar eu când am intrat la Vârsia eram clasa 10-a, atunci nu exista prep school pentru că este ceva ce eu am creat. Însă am lucrat aproape cu toată echipa Vârsia pentru că eram voluntară și mi-am dorit să ofer această experiență și altor elevi. Astfel, rezultatele mele au fost, aș spune, foarte, foarte bune și au demonstrat cumva toată munca pe care am depus-o de-a lungul anilor. Am intrat la 5 facultăți din Statele Unite. Um, și am ales să merg la Wellesley College. La patru dintre acestea am primit bursă completă și a fost o adevărată plăcere să lucrez cu echipa de la Vârsia atunci și acum mă bucur că pot să ofer această oportunitate și elevilor din România cumva mai devreme aceeași oportunitate pe care am avut-o și eu, să înceapă acest proces mai devreme și să știe cu siguranță unde vor să aplice, iar acum o să o las și pe fosta noastră elevă Andra, care tocmai ce a intrat la Yale, să discute un pic mai mult despre procesul ei de aplicare și activitățile ei. Mulțumesc, Ema, sper că mă aud. Bună tuturor, eu sunt Andra și după cum am spus și Ema mai devreme, doar ce am intrat în decembrie la Yale cu bursă full. Ca să vă spun mai multe despre mine, sunt din Târgu Jiu și un lucru pe care l-am auzit legat de ca o întrebare din partea multora care aplică în state sau care au aplicat la fel ca mine, a fost cum aplic în state, ținând cont că nu am accesul la programe internaționale sau așa mai departe. Care a fost o preocupare foarte mare și o întrebare și o frică foarte mare de-a mea, pentru că nu am avut accesul la atât de multe programe uh, internaționale sau de anvergură foarte mare, motiv pentru care majoritatea activităților în care am fost eu implicată și care au fost în aplicația mea atât pentru facultate cât și pentru el, Young Global Scholars, despre care o să vorbesc imediat, au fost activități ori create de mine în plan local, ori create în parteneriat cu persoane din comunitatea mea. Uh, Pe parcursul liceului și gimnaziului m-a pasionat foarte, foarte mult robotica, matematica, informatica și toată partea STEM, dar în același timp am mai avut câteva pasiuni și interese, cum ar fi teatru, tenisul și tranziția justă, care m-au preocupat foarte mult în atât timpul liber cât și pe partea academică. De dovadă m-am implicat foarte mult în activități de robotică, am făcut parte dintr-o echipă de robotică, mai exact T-Balls, ca lider acum alumnii, dar și din inițiative STEM din comunitate. Am fost vicepreședinte și președinte interimar în cadrul Consiliului Județean al Elevilor Gorj. Am fost fondatoare bine, sunt fondatoare și am fost coordonatoarea unui ONG județean și am avut multe activități pe partea de STEM și pe partea de educație. Și acum am intrat la Yale, unde sper că o să, cel puțin cred și sper că
mă specializez în computer science and psychology, matematică sau computational biology, deci există puțin de gray zone în acea parte. Câteva lucruri despre mine și drumul meu de la prep. Pe scurt, în august am aplicat, m-am înscris la VSA Prep și am început în septembrie 2024, unde am și început să lucrez la prima mea aplicație pentru un program de vară, care a fost Elian Global Scholars, un program unde înainte să intru la Prep nici nu imaginam că voi putea aplica, dar aminte să intru. Unde am aplicat pe trecul de Innovation in Science and Technology și am fost acceptată cu o bursă de $4.500 din 6.500, diferența de 2.000 fiind acoperită de o bursă din partea Fundației Comunitare București și ANG prin programul lor de robotică și programare. Deci putem spune că oarecum bursa a ajuns să fie full. Ulterior, în iunie și iulie 2025, am fost la Yale, la facultatea unde acum am intrat ca parte a programului Yale Young Global Scholars, unde am avut parte să lucrez cu profesori de la Yale, atât pe partea de robotică, programare, astrofizică și să facem un prototip de CubeSat mini-satelit pe care să-l lansăm în jurul campusului, dar și să facem un research proposal pe partea de psihologie și neuroștiință. Deci putem zice că a fost un pic o experiență diversă. În august și septembrie 2025 am fost acceptată la Yale Summer Journalism Program, am dat SAT-ul, tot ca parte a drumului care a fost SIA Prep și am dat și examenul de IELTS. Și pe 17 decembrie 2025 am primit și minunata veste că am intrat la ei, moment în care pot să spun că grijile mele pentru clasa 12 s-au cam diminuat. Și cam atâta despre mine. Am să-i dau mai departe cuvântul colegului meu, Cristi. Mulțumesc, Andra, foarte inspiring, I'd say. Hello everyone, thank you all for joining. Este o oportunitate foarte bună faptul că ați ales ca să participați astăzi la sesiunea oferită de noi. Și felicitări pentru că luați primii pași către drumul vostru către admiterea în SUA sau Europa, după caz. Ca să încep, așa, sunt destul de multe activități pe care le-am aici, bineînțeles, Andra va oferi mai multe activități în detaliu. Eu vreau să vorbesc mai mult despre faptul că atunci când am ajuns la prep, cumva mai suntem așa un pic confuz, probabil că și voi vă simțiți confuzi acum. Sunt foarte multe informații, dar cred că Prep m-a ajutat foarte mult ca să-mi gestionez cumva aplicațiile, pentru că atunci când I joined the Prep cohort, avem deja câteva activități în comunitățile din care făceam parte. Spre exemplu, în liceul meu am făcut parte, adică am fondat clubul de teatru. Uh, dar am fost și capitanul echipei de dezbatere din cadrul liceului meu. M-am implicat și în activități precum Consiliul Elevilor, care cred că este cea mai populară activitate în care se implică elevii din România. Și vă sugerez ca să o faceți, cred că este foarte formativă și vă ajută cumva ca să vă îmbunătățiți anumite skill-uri sau să le căpătați. Și pe lângă asta, pe lângă activitățile astea de leadership cumva, am fost implicat și în sporturi, spre exemplu în notul, în care am participat și la mai multe competiții la nivel local, dar și la competiții la nivel național. Și recent, înainte de programele de vară pe care le-am făcut, care sunt aici în colțul stâng, uh, am participat și la European Youth Parliament, care, din nou, vă sugerez foarte mult ca să cumva just look over it, poate să vedeți dacă e pentru voi sau nu și să participați la o sesiune pentru că, din nou, este o activitate foarte formativă. Um, eu sunt din Constanța și am fost la liceul teoretic Decebal, probabil că ar fi trebuit să încep cu asta, probabil că v-am dat cam multe informații. Um, și anul acesta am participat la două programe de vară, Notre Dame Leadership Seminar și Babson College Summer Study. Iar în decembrie am fost acceptat la Notre Dame și Minerva cu burse full ride. Probabil că ați observat că am ales ca să nu vorbim despre două activități de aici.
pentru că au fost cumva my passion projects. Însă the passion project that I consider is Politică pentru Toți. Dar legat de știrile Constanța, este o inițiativă tot jurnalistică, însă Politică pentru Toți este o activitate strictă pe jurnalism politic. Uh, de aceea pot spune că cumva știrile de Constanța a fost cumva like the foundation of Politică pentru Toți, despre care o să vorbesc mai mult la partea de Passion Project. De aceea vă invit să rămâneți până la final să aflați mai multe despre what is a Passion Project. Ok. În continuare, vă vorbi despre parcursul meu la prep. Eu am aplicat de Paște, adică încă țin minte când am aplicat pentru poziția de voluntar la VSIA Prep. Și pot spune cumva că a fost așa ca un miracol, să zic. Pentru că, sincer, nu credeam cumva că aș avea oportunitățile astea, că aș avea acces la aceste oportunități și că aș fi cumva capabil de a, nu știu, a intra la aceste oportunități. Cumva am fost așa, like, doubtful despre ce abilități am eu. Și probabil că câteva persoane care nu știu, au intrat la sesiunea de astăzi au același sentiment despre ei. Și vă spun de acum că nu ar trebui. Pe lângă faptul că VCA Prep School o să vă ajute cumva ca să like build your profile, it will actually build your confidence as well. Suntem o comunitate foarte strânsă și prin studenții pe care i-am cunoscut de-a lungul timpului și pe lângă prietenile pe care le-am creat, pot spune că am ajuns să mă cunosc mai bine și cumva like realize the word that I have. Ok, și anul acesta am aplicat la patru summer programs și am intrat la toate, like to brag a bit, dar pot spune că Notre Dame Leadership Seminars a fost cel mai um, impactful cumva, pentru că pe lângă faptul că este atât de bine recunoscut peste tot și multe facultăți din SUA le recunosc ca fiind un program foarte like selective, dar foarte demanding și cumva văd că poți să, gen, să te implici academic la o facultate în SUA și cumva că gen o să vă explic mai mult pe parcurs de ce am aplicat test optional. Cred că asta a fost unul dintre motive. Um, Prin faptul că puteam cumva ca să arăt și că pot să mă implic academic la o facultate în SUA. Uh, ok, pe lângă Notre Dame, am participat și la Babson Summer Study, la care am intrat cu o bursă full. Uh, nu mai știu exact cifrele, dar cred că era în jur de $6.000. Și acest program este destul de selectiv, dar cumva, având în vedere că au mai fost alți studenți, spre exemplu Emma, care a fost la Babson Summer Study, I would say like a bit less selective. Din moment ce la Notre Dame, eu am fost primul român care a intrat la acest program și să sperăm că și anul acesta vor fi alți români și poate că if you decide to join us, maybe you'll be the next person who goes to this program as well. Pe lângă asta am făcut și programul de la Harvard. I forgot like the whole name of it, but it's pretty long as you can see. Și am fost selectat ca și fellow la Benjamin Franklin Transatlantic Fellowship. Such a long name, right? Iar în România de obicei se alege o singură persoană. Din păcate eu nu am putut ca să particip pentru că eram cumva în conflicting schedule cu celelalte programe de mai sus. De aceea am decis ca să le spun că nu pot să particip, dar pot spune că ei au fost foarte profi, ca să spun așa, în tot procesul organizațional și chiar gen acoperă tot. You just need to talk to your parents and actually they will do that for you as well. They're very nice, so I suggest you apply to that opportunity as well. Aplicația se deschid luna aceasta în februarie. Iar în iulie, cum am spus, am participat la două programe. Notre Dame este din nou fully funded și cumva mi-a acoperit și costurile pentru avion, doar că după ce am terminat programul, bineînțeles. And yeah, I applied test optional și am intrat la Minerva și Notre Dame în decembrie. Back to you, Emma.
Super, mulțumim mult, Cristi. O să vă lăsăm oricum detaliile de la toate aceste programe, încât sunt foarte interesante și chiar merită să aplicați. Sunt oportunități foarte bune, sunt programe care ar fi foarte costisitoare dacă ar trebui să plătiți pentru ele, însă beneficiul cel mai mare este că noi căutăm în general programe care să ofere burse elevilor noștri, astfel încât să vă puteți permite să mergeți acolo în cazul în care nu aveți posibilitatea să plătiți mii de dolari pentru acestea. Beneficiul la un program cum este cel de la Notre Dame este faptul că vă plătesc inclusiv biletele de avion. Sunt foarte multe beneficii care intră în acea bursă și este totally worth it să aplicați și să încercați. Niciodată nu știți unde vă vor duce aceste decizii. Bun. Am selectat câteva din întrebările voastre care nu vor fi deja foarte bine dezvoltate în prezentarea noastră generală, încă ne doream să trecem cumva prin toate curiozitățile voastre. Și una poate că din cele mai frecvente întrebări pe care le primim este uh, ce face o diferență în aplicația voastră? Și răspunsul este destul de simplu. Pentru început, ca să aveți o aplicație foarte bună, trebuie să aveți ceea ce noi numim stats, adică pur și simplu media de la școală, rezultatele de la examen și așa mai departe, care să fie foarte bune, pentru ca voi să fiți plasați um, în acel grup de elevi foarte competitivi din România, care sunt considerați în primul rând pentru aceste burse. Bun, și atunci primul lucru pe care trebuie să-l faceți este să vă asigurați că vă mențineți o medie la școală foarte bună și vorbim aici ideal peste 9,80, însă în general o medie peste 9,50 este considerată bună. Și se poate și cu medii un pic mai mici, însă aș spune că în general este cel mai bine dacă aveți o medie cât mai mare posibil. Știm că nu la toate liceele este posibil și cumva știu și admission officers același lucru. Sunt unele licee care sunt foarte competitive și în general au mediile foarte mici, chiar dacă sunt elevi extraordinar de buni și acest lucru este luat în considerare, deci nu vă îngrijorați foarte tare de acest lucru, însă dacă puteți să aveți un GPA mare, atunci este bine să aveți și să vă pregătiți din timp pentru SAT și pentru examenele pe care le veți da, iar asta vă plasează în primul rând în acel pool de aplicanți care este considerat pentru bursele dedicate regiunii noastre. Apoi, o să descoperim cumva în toată prezentarea și vorbim și cu Cristi și Andra care sunt acele elemente pe care noi le numim spikes și cum ne facem o aplicație foarte competitivă care să ne diferențieze. Usually this is done through a passion project, adică un proiect de lungă durată care voi ați fost implicați complet, atât emoțional cât și din punct de vedere al timpului și resurselor pe care voi le aveți la îndemână pentru a scala acel proiect. Bun. O altă întrebare este referitoare la nivelul de engleză și cât de important este acesta. În primul rând, într-adevăr, este foarte important să vorbiți limba engleză ca să puteți să studiați în străinătate și să puteți să treceți prin tot acest proces care va fi, bineînțeles, complet în engleză sau într-o altă limbă în funcție de țara în care aplicați, dacă nu vorbim despre SUA sau UK, de exemplu. Și atunci este bine să aveți deja un nivel de engleză bun și dacă sunteți clasa 10 sau chiar acum și în clasa 11, încă aveți timp să vă îmbunătățiți engleza și în general asta este un lucru pe care noi îl observăm frecvent, mai ales că noi în general ne creăm foarte multe materiale și foarte multe prezentări în limba engleză, tocmai pentru a-i face pe elevi să fie mai obișnuiți cu engleza la un nivel mai ridicat. Atunci cumva veți descoperi mult mai multe și vă veți îmbunătăți nivelul de engleză mult mai bine, iar odată ce sunteți acceptați la o facultate și vă pregătiți atât conținutul pe care voi îl consumați zi de zi va crește în limba engleză și ajungeți acolo unde trebuie să vorbiți limba engleză non-stop și atunci nivelul vostru chiar se îmbunătățește foarte, foarte rapid. Așa că don't worry dacă nu sunteți acolo încă și poate vă este un pic mai greu să urmăriți anumite um, prezentări și așa mai departe care sunt în limba engleză sau vă este frică că nu ați putea să vă descurcați într-un mediu în care se vorbește limba engleză non-stop, you can definitely get there cu suficientă pregătire și, din nou, asta se întâmplă doar prin a schimba conținutul pe care voi îl consumați în limba engleză, ușor, ușor.
Și apoi o altă întrebare care este legată de diplome și certificate și este foarte important de menționat că nu aveți nevoie pentru Statele Unite de diplome de la activitățile școlare sau de la premii. Însă este bine să le aveți și să le păstrați. Asta nu înseamnă că dacă le aveți, le aruncați în foc. Nu. În niciun caz, de păstrați. Este posibil să vă fie de folos, însă, în general, nu sunt cerute ca parte din aplicație, iar voi demonstrați faptul că ați fost acolo prin modul în care vorbiți despre activități, cât de bine vă cunoașteți aplicația și așa mai departe, se fac tot felul de alte verificări. Este foarte ușor pentru un admission officer să-și dea seama dacă aplicația voastră este plină de lucruri pe care cu adevărat le-ați făcut sau nu. Dar, în principal, trebuie să vă păstrați, bineînțeles, certificatele de la testele pe care le-ați dat, și anume testele de limbă, SAT-ul și așa mai departe. Și cea mai importantă întrebare, unde să începeți? Ei bine, răspunsul este simplu, dar depinde de la clasă la clasă. Încă mulți dintre voi sunteți clasa a 10 acum, noi am rămas cu timeline-ul pentru clasa a 10, însă dacă vă doriți și un timeline de acest tip pentru clasa voastră, just email us and we are happy to give you one. Și acestea sunt câteva lucruri care noi credem că sunt foarte importante să le faceți în clasa 10, bazat pe niște assumptions pe care noi le facem despre ce ați făcut deja în clasa 9. Și anume, începeți prin a vă gândi la activitățile voastre dintr-un punct de vedere obiectiv și să vă dați seama de ce resurse puteți face rost pentru a scala acele activități și a le face mai competitive, să duceți la un alt nivel, să le faceți mai impactful pentru un grup mai mare de oameni și așa mai departe. Poate să obțineți niște granturi, fonduri și așa mai departe sau să creați mai multe activități pe care le faceți în mod constant. Deci asta este primul lucru pe care ar trebui să-l faceți când ajungeți în clasa 10, să vă gândiți, ok, eu am deja acest profil, cum îl fac mai bine, mai bun, pentru că de foarte multe ori ne gândim doar că ar trebui să schimbăm activitățile, să avem mai multe activități, să mergem în alte locuri care arată mai bine, însă cel mai important lucru în aplicația voastră sunt activitățile de lungă durată, acele activități în care ați stat ani de zile și ați lucrat și le-ați îmbunătățit și ați adăugat lucruri care le-au făcut mult mai bune și să funcționeze mult mai bine prin muncă continuă. Acelea sunt cele mai importante activități din profilul vostru. Apoi, pentru că deja până în acest punct se presupune că ați dobândit deja destul de multe skill-uri, este timpul să vă gândiți la un proiect al vostru. Proiectele pe care le faceți voi sunt foarte importante, arată că sunteți cu adevărat dedicați într-o anumită zonă. Este foarte bine dacă această zonă este și majorul pe care veți aplica și o să vă povestească Cristi un pic mai multe despre asta in a bit. Și o să vorbim exact despre cum creăm un passion project și care este locul din care începem. Însă un alt pas foarte important este să începeți să vă gândiți care sunt examenele pe care vreți să le dați. Și aici sunt foarte multe lucruri de spus despre examene și cum să vă pregătiți. Și o să o las pe Andra să vă povestească un pic mai multe despre asta. Așa. După cum am zis și mai devreme când a fost prezentarea și parcursul meu, eu am dat două examene principale, SAT-ul și IELTS-ul, numai că aici depinde foarte, foarte mult de universitățile și programele de vară pentru care vreți să vă orientați, deoarece pentru unele programe de vară sunt necesare anumite examene, anumite diplome care să certifice capabilitățile de a vorbi limba engleză, de exemplu. Legat de SAT, pentru cei care nu sunt familiari cu SAT-ul, este examenul principal care trebuie dat pentru a aplica în SUA, cel puțin, deși sunt și unele facultăți care au această politică de SAT optional, puteți aplica și fără să dați submit la scorele de la examen de SAT, este highly encouraged să aplicați cu un scor, deoarece el certifică cel mai bine competențele și până la urmă principiile de care dați dovadă în două curicule principale, limba engleză și matematica, care le oferă, bineînțeles, universităților o privire mai de ansamblu asupra voastră ca aplicant, dar mai trebuie și un examen care să certifice limba engleză.
Eu una am dat IELTS-ul, care este relativ similar cu Cambridge-ul, cu anumite diferențe de stil. Un examen care mai poate fi dat este TOEFL-ul și încă unul care a început în ultimii ani să crească în popularitate este Duolingo. Acum, nu sunt foarte multe facultăți în state care susțin și acceptă Cambridge în sine, de asta vorbim de aceste trei examene în principal, de IELTS, TOEFL și Duolingo. Ca, Aspectul cel mai important, cum a zis și Emma mai devreme, este să vă gândiți din start, să luați totul pe pași, să vă gândiți, ok, pentru facultățile și programele de vară la care eu vreau să aplic, ar trebui să am aceste examene care să certifice capabilitățile mele. Care ar fi examenele pe care trebuie să le iau, care trebuie să le dau, ca să vă faceți un plan cât mai personalizat și să faceți pași mici într-un timp foarte mare, ca să nu vă luați cantități foarte mari de lucru, ca după aia exersatul și practice-ul să devină hassling, să nu puteți să vă concentrați și să acumulați foarte multe informații într-un timp scurt. De asta e foarte bine cât mai devreme să faceți un program și să vă gândiți cum ar trebui să vă organizați și vestea cea mai bună în tot stresul ăsta e că deja ați luat primul pas fiind aici alături de noi. Deci, you're one step closer to fulfilling your dream. Uh, și legat de SAT și IELTS și aceste examene, ce aș vrea să zic foarte scurt înainte să trecem mai departe, pentru că o să fie timp la final de întrebări unde o să putem detalia mai mult în funcție de ce clasă sunteți. Partea cea mai bună la aceste examene este că, cel puțin SAT-ul are mai multe sesiuni în care se poate da de-a lungul anului and you can retake the exam și sunt unele universități care iau cel mai mare scor pe o materie și cel mai mare scor pe o materie sau cel mai bun scor. Deci nu sunteți dezavantajați dacă redați examenul. Tot ceea ce contează este să aveți un timeline clar și să vă puteți organiza pe acest lucru. La fel și pe examenele de engleză, you can retake them, dar partea cea mai importantă a procesului este să vă asigurați că alegeți o dată în care să dați examenul care vă favorizează pe voi și programele de vară. Și cred că o să detaliem mai mult la întrebări la final ca să răspundem personalizat curiozităților voastre. Super, mulțumim, Andra, și complet de acord, trebuie să aveți un plan foarte bine definit și ca să începeți să creați acest plan, puteți să începeți să uitați la școlile de vară la care vă doriți să mergeți, ca să faceți acest research în cazul în care nu veți fi elevii noștri. Vă recomand să intrați la noi pe Instagram, unde postăm rezultate constant și să vă inspirați de acolo. Însă, dacă sunteți elevii noștri, noi vă ajutăm să alegeți programele care sunt cele mai bune pentru voi și pentru profilul vostru și unde aveți cele mai mari șanse să intrați. Deja am început anul foarte bine cu trei elevi care vor merge la Yale Young Global Scholars. Avem o elevă care a intrat la un program de la IE, este al doilea rezultat consecutiv pe care îl avem la acest program, care se numește Junior Advisory Board. Un program din nou foarte competitiv. Sunt 15 elevi din toată lumea și aplică sute de elevi. Nici noi nu ne-am așteptat cu adevărat să intre încă un român al doilea an, dar se pare că le place foarte mult de noi și de elevii noștri, care sunt foarte, foarte bine pregătiți. Și ne bucurăm foarte mult că are șansa din nou să meargă la un program fully funded. Și acum sunt mai multe programe de vară la care puteți să mergeți. Aveți opțiunea să mergeți online, să mergeți în persoană. Sunt programe mai scurte, sunt programe care durează până și 10 săptămâni. Sunt programe unde puteți să obțineți burse complete, sunt programe care sunt complet gratuite, sunt programe care vă oferă până și costurile de transport le acoperă ei pe toate. Deci sunt foarte multe programe la care puteți să aplicați și este foarte important să începeți să vă faceți research-ul din timp ca să știți exact ce vi se potrivește și unde ar trebui să aplicați. Bun. Acum, să trecem mai departe la o altă secțiune foarte importantă și anume procesul de aplicare. Ca să înțelegeți exact cum să vă pregătiți, este foarte bine să aveți o idee foarte clară despre procesul de aplicare și vă zic din experiența mea, încât eu când eram în clasa a 10-a, cred că am fost la peste 30 de webinare de la VSSIA. Erau foarte, foarte dese și mergeam la absolut toate, deși prezentarea era mereu aceeași. Însă, speakerii erau diferiți și mereu învățam ceva nou. Așa că
Cred că știu acest slide pe de rost, cu ochii închiși pot să-l văd noaptea și a fost foarte important pentru mine pentru că știam exact fiecare pas. Înainte de clasa a 11-a, ba chiar undeva în vara înaintea clasei a 12-a, este foarte important să finalizați cumva um, cum va arăta aplicația voastră in terms of activities, honors and so on and so forth. Știu că cel mai probabil veți mai avea câteva activități și mai târziu, însă este important ca timpul de după ce se deschide Common App-ul, care este în august, înainte pentru fiecare, înainte de clasa 12-a. Este foarte, foarte important să încercați să wrap things up as much as you can ca să vă puteți concentra pe celelalte componente ale aplicației care sunt destul de dificile. Până acum ar trebui să fi dat măcar SAT-ul măcar o dată, din punctul meu de vedere, pentru că dacă lăsați acest lucru prea târziu, o să vă treziți că nu mai aveți timp să avansați în scorul vostru, să luați un scor mai bun, ceea ce este foarte mare păcat dacă voi aveți deja o aplicație foarte bună. Deci SAT-ul este foarte important, mai ales acum că foarte multe școli nu mai sunt test optional. Deci veți avea din ce în ce mai puține școli la care puteți aplica test optional. Știu că sunt foarte mulți elevi care au intrat test optional și continuă să intre, dar din nou sunt din ce în ce mai puține școli test optional, so you really want a good SAT score. Cred că cel mai bine ar fi să aveți 1500 plus, însă uneori you can work around it și cu un pic mai puțin. Depinde din nou și de școlile la care v-ați dori să aplicați. Um, eu pot să vă zic din experiența mea că toate școlile la care am aplicat, deși a fost cu un pic mai mult timp, au fost școlile la care am intrat, au fost școlile la care am aplicat cu SAT-ul. Deci SAT-ul este foarte, foarte important și vă zic din experiență. Apoi, din nou, vreți să dați testul de engleză, eventual înainte să se deschidă Common App-ul din nou, pentru că veți avea foarte multe componente ale Common App-ului care sunt destul de dificile. Și sugestia noastră ar fi să dați IELTS-ul dacă vă gândiți și la Europa, pentru că este acceptat în majoritatea locurilor. Și TOEFL este o variantă bună, iar Duolingo, mai ales pentru cei care poate au o situație financiară mai puțin bună, este un examen care este preferat pentru că este mai accesibil, îl dați de acasă online. Acesta noi îl recomandăm cel mai des pentru aplicațiile la programe de vară. Considerăm că este cel mai ușor de dat și atâta timp cât demonstrează că tu ai nivelul de engleză necesar pentru a participa la program, ar trebui să fii în regulă. Însă pentru facultate, aș spune că IELTS este un examen care te ajută foarte mult și plus că învățați foarte multe lucruri care o să vă ajute și atunci când începeți să scrieți eseuri și când ajungeți la facultate, așa că merită să vă pregătiți și pentru IELTS. Bun. Apoi, în momentul în care vine luna august și deja știți că veți aplica, puteți să vă faceți contul pe Common App sau dacă vi l-ați făcut dinainte, lucrurile se păstrează acum, deci nu mai există riscul de a le pierde. Chiar și acum puteți să vă faceți un cont pe Common App și să explorați, să vedeți cum arată platforma și cumva care sunt lucrurile de care veți avea nevoie. Pe Common App aveți foarte multe componente. Veți pune 10 activități, veți pune 5 premii, veți scrie un Excel principal, aveți și o zonă de additional information, iar apoi fiecare facultate în parte are întrebările sale, care de obicei includ și foarte multe eseuri. Apoi, încă un aspect foarte important este să discutați cu părinții și acest lucru este valabil și atunci când vreți să aplicați la programe de vară și să decideți care este bugetul pe care familia voastră îl poate avea pentru programele de vară sau pentru facultate. Acest buget poate să fie chiar și $0, pentru că de foarte multe ori avem elevi care intră cu burse complete, inclusiv biletele incluse, așa că nu trebuie să plătească nimic, sau poate să fie un buget orientativ, poate să fie un buget mai mare, în funcție de fiecare situație financiară, însă este bine să discutați cu părinții voștri și să aveți o idee clară pentru a vă putea alege și facultățile la care puteți să aplicați și care sunt cele mai bune pentru voi. Aș spune în research-ul vostru să țineți cont de un lucru foarte important și anume la public schools nu prea există burse, foarte, foarte rar, foarte puține, foarte competitive pentru studenții internaționali.
Însă la private universities aveți mai multe șanse să primiți burse de merit, să primiți ajutor financiar, fiecare are o politică diferită și nu trebuie să vă faceți un pic mai bine research despre ce înseamnă aceste politici de financial aid și de burse. Bun. Și deja vine partea foarte interesantă, care este lucrul la eseuri. Veți avea foarte multe eseuri pe care le veți scrie, așa că este bine să începeți din timp și să nu așteptați până în ziua cu deadline-ul ca să începeți în niciun caz. Nu vreți să faceți asta, dar cu cât lucrați mai devreme la eseuri și asta poate cu mult înainte de august, cu atât veți scrie din ce în ce mai bine. Asta este, cred că, și cel mai mare beneficiu atunci când aplicați la programe de vară. Treceți deja printr-o aplicație destul de asemănătoare, care inclusiv vă cere scrisori de recomandare. Deja vă creați o relație cu profesorii, deja învățați cam ce este nevoie într-o aplicație și puteți să aplicați mult, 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 mult mai ușor. Și atunci vom îmbunătăți și toate aceste skill-uri despre care am vorbit, de scris și așa mai departe. Iar apoi vă trimiteți aplicația și așteptați foarte, foarte mult și foarte impatiently să vină răspunsul, pentru că de obicei durează cam o lună jumate în early sau un pic mai multe luni în regular decision până în martie, de obicei, sau în final de martie, fiind majoritatea răspunsurilor. Bun. Acum, poate că aspectul meu preferat și cel mai important în aplicația voastră sunt activitățile extracurriculare, iar pentru asta este foarte important să vă gândiți la ce tip de facultăți vreți să aplicați. Și atunci, acestea sunt câteva rezultate ale colegilor mei, chiar cei care au fost cu mine în clasa mea de la Busia, inclusiv facultățile la care am intrat eu și cele la care au intrat colegii mei. Iar aceste lucruri și aceste rezultate vin după foarte mulți ani de planificare, adică practic voi trebuie să vă utilizați tot timpul pe care îl aveți în liceu ca să vă construiți activitățile extracurriculare. Și atunci aș vrea să trecem prima oară prin tipurile de activități extracurriculare, pentru că sunt destul de multe și poate părea confusing atunci când începeți, însă aș spune că o aplicație bună este o aplicație diversă, aplicație care atinge cât mai multe puncte diverse și arată cât de well-rounded sunteți voi ca individuals. Bun. Și o să vorbim mai pendelete despre Passion Project. Însă, o altă zonă foarte importantă, care de obicei este un super tool when it comes to admissions, este zona de research. În facultate, most of you, dacă ajungeți la facultate în SUA, veți face foarte mult research, constant. Și atunci este important ca voi să lucrați deja la această zonă încă din liceu. Și, din păcate, nu sunt foarte multe oportunități pe zona de research în România încă, însă sunt multe alte oportunități pe care le puteți avea bineînțeles, în afară, dar și câteva tabere în România la care puteți merge ca să primiți o experiență, să spunem, asemănătoare de cercetare cu cea pe care o veți avea la facultate, unde, bineînțeles, sunt mult mai multe resurse. Acum, nu este pentru toată lumea zona de research, însă tot puteți să faceți ceva care este în zona academică și, în general, zona academică este foarte bună, mai ales dacă puteți să fiți în organizații care sunt un pic mai mult înclinate pe zona academică, se leagă mai mult de subiectul pe care voi vreți să îl studiați mai bine atunci când veți fi la facultate. Zona aceasta este foarte importantă și arată cumva că sunteți dedicați um, pentru majorul la care voi vreți să aplicați. Asta este, cred că, cel mai important lucru, dar arată și faptul că sunteți curioși și că descoperiți mai multe din nou de ceea ce sunteți interesați. Nu totul trebuie să fie strict pentru majorul pe care îl veți avea. Dacă vreți să studiați istorie, nu toate activitățile voastre trebuie să fie legate de istorie. Da, să benefit of it, dar trebuie să fiți curioși și trebuie să vă uitați în jurul vostru și să luați toate oportunitățile pe care le aveți și care vă interesează și să descoperiți dacă este ceva ce veți face și la facultate, pentru că, în general, la facultate veți avea tot felul de degree requirements, care sunt foarte multe elective pe care trebuie să le luați și atunci
veți descoperi mult mai multe zone. Este bine dacă deja ați interacționat cu anumite zone și puteți să vă dați um, seama cumva care este uh, lucrul potrivit pentru voi, ce cursuri veți lua și așa mai departe. Deci fiți curioși și fiți open-minded to discovering more things about life. Asta cred că e cel mai important sfat pe care l-am. Apoi este zona de athletics. Este foarte bine dacă puteți să faceți un sport și eu din nou că aceste lucruri nu sunt mereu accesibile, însă recomandarea mea este să vă uitați la o listă de genul acesta și să vă gândiți, ok, care sunt lucrurile pe care le am eu în apropiere de mine, pe care le pot face, sau dacă nu, care sunt lucrurile pe care le pot face online și așa mai departe. You have to make the most out of what you have. Asta este cel mai important. Așa. Zona de community service este din nou foarte importantă. Asta se arată foarte mult și prin passion proiectul pe care le veți avea, dar nu numai. Apoi, if you're involved in the arts, that's amazing. Tot felul de lucruri pe care le puteți face pentru a vă pentru a arăta că sunteți un aplicant cu foarte multe interese și I think that's the best way to go. Personal, știu că unii oameni sunt mai focus pe o anumită, pe un anumit domeniu, cum a fost poate și Andra un pic mai mult, dar și Cristi. Eu am fost mult mai multi-potential aici. M-am adus în foarte multe zone diverse. Both ways are good and both applicants can get in. De aceea trebuie să vă uitați și să vă gândiți, ok, acestea sunt tipurile de activități pe care le pot face, ce rezonează cu mine și ce nu rezonează cu mine. Dar una care vă spun sincer că will most likely resonate with everyone este zona de work experience. Dacă puteți să aveți un internship sau un shadowing period sau așa mai departe la o firmă care lucrează în domeniul pe care voi sunteți interesați, cred că este the most ideal thing, situation in which you can be, pentru că vedeți în primul rând dacă vă place cu adevărat acel lucru pe care sunteți atât de eager să studiați la facultate și aveți și o experiență foarte bună care vă construiește foarte multe skill-uri. La fel și zona de summer programs unde aveți foarte multe oportunități și chiar vedeți exact cum este să studiezi acel domeniu de care momentan sunteți interesați, iar unii aplicanți își schimbă opțiunile după ce trec printr-un program de vară corespunzător intereselor lor și își dau seama că poate vor să urmeze de fapt altceva. Și mai sunt și alte opțiuni, cum ar fi political involvement, study abroad opportunities și așa mai departe. Deci sunt super multe activități pe care le puteți face. Și o altă, un alt mod în care să vă gândiți la activități este să le puneți pe categorii așa cum vedeți aici și să vă gândiți ce aveți nevoie voi în aplicația voastră. Și o să vă spun din prima că activitățile pe care le faceți în școală, dacă aveți din nou activități în școala voastră, sunt foarte importante. Pentru că ele arată faptul că atunci când veți fi la facultate, veți fi la fel de involved când vine vorba de organizație din campus și vă va face plăcere să intrați acolo. Una dintre cele mai frecvente și cred că există la nivelul tuturor școlilor din România, cel puțin liceelor, um, este Consiliul Elevilor și vă recomand să faceți parte din el dacă reușiți și să încercați să fiți more involved in your um, school and see what you can do. Apoi sunt foarte multe proiecte independente pe care le puteți face sau alături de alți oameni care nu sunt legate de școală, de la projects, la startup-uri pe care le puteți crea. Puteți să creați aplicații, puteți să creați website-uri, puteți să vă faceți din nou un mic business, tot felul de passion projects, să aveți propriul vostru ONG și așa mai departe. Sunt multe, multe lucruri independente pe care le puteți face și I think it's very worth exploring things that you can do on your own. Iar la categoria de other, noi în general punem tot felul de programe la care vă puteți înscrie pentru a vă putea construi skill-urile de care aveți nevoie în toate celelalte activități pe care le puteți face și recomandarea este să încercați să aveți aproximativ două din fiecare categorie atunci când începeți, în funcție de clasa în care sunteți deja. Așa. Iar parte din o aplicație care a fost succesful la Harvard, puteți să vedeți câteva activități și organizații și vă puteți inspira și voi și să aplicați și voi pentru ele. Acest profil este un pic mai activist, asta este important de menționat. Și
Vedeți că sunt activități destul de diverse în continuare, majoritatea cu impact, aș spune, național, dar și un pic internațional. Dar vedem și robotica, adică chiar dacă este un profil activist, asta nu înseamnă că nu puteți să aveți și alte pasiuni extra. Și este important de menționat că atunci când vă veți arăta toate aceste activități, în primul rând aveți loc de maxim 10 activități în Common App, iar pentru fiecare aveți 150 de caractere pe care le puteți folosi pentru a descrie aceste activități. So it's very important to learn how to speak about your activities. Deci atunci când vă descrieți o activitate să fie în cel mai bun mod și în cel mai eficient mod posibil ca să puteți să informați foarte bine cititorul despre aplicația voastră și la fel puteți să adăugați doar 5 premii pe care le-ați primit de-a lungul liceului și nu aveți niciun fel de descriere, deci din titlu trebuie să se înțeleagă foarte bine despre ce este vorba și pentru că este un spațiu atât de mic, din nou, trebuie să învățați să fiți foarte eficienți and the more you do it, the better you get at it. Asta înseamnă prin foarte multe iterații ale rezumeului, prin foarte multe eseuri pe care le scrieți deja dinainte să aplicați și în care învățați să vorbiți despre achievementurile voastre. Și o altă componentă care cred eu că este cea mai importantă este să arătați social impact prin activitățile voastre și aici am pus 3 exemple de activități cu un impact social de la nivel local la internațional. Și puteți să citiți mai multe despre aceasta. O să vă trimitem și slide-urile mai târziu when you can look at it. Și acestea sunt de la foștii noștri elevi care acum sunt la Chicago, Dartmouth și Claremont McKenna. In the interest of time, I suggest you take a look at this on your own and read more about it. Iar acum un alt lucru despre care abia așteptam să vorbesc și sunt sigură că și voi sunteți foarte excited despre asta, este zona de passion projects, încât they are very important. Aș spune eu că pentru foarte mulți elevi, this is the main thing of their application and this is great. Și un loc foarte bun de la care să începeți, spune că sunt cele 17 goluri de la UN, de dezvoltare sustenabilă. And I think it's an amazing thing to know about, to read about, and to get more info on this. Și cumva să începeți un proiect cu aceste goluri în minte. Este și un subiect de discuție foarte bun. Eu vă zic că cel mai important gol pentru mine a fost for quality education și majoritatea activităților mele au fost în zona aceasta, iar apoi am tranziționat un pic mai mult spre 13 climate action, care a devenit din ce în ce mai important. Și acesta este un exemplu pe care vi l-am dat de Passion Project, care este exemplul meu personal, și anume aducerea unui MUN în România, care ofera și financial aid pentru studenții din arii underprivileged, which is very important, was very important to me. Știind contextul în care se făceau foarte multe conferințe de acest tip și nu trebuie să fie o idee wow, ceva ce nu s-a mai văzut deloc în România. Clar, erau foarte multe munuri la momentul în care eu am început acest mun, însă asta nu înseamnă că nu puteți să aduceți ceva inovator la ceva deja existent, însă o să las pe Cristi să vă povestească un pic mai mult despre procesul lui de a construi politică pentru toți, care este un proiect foarte, foarte interesant și a ajuns la un număr foarte mare de oameni și chiar I'm very proud of him, so I'll let him talk more about how he built it. Thank you, Emma, for this great intro. Ok. Deci, ca și studenți la prep sau nu, nu contează. Spre exemplu, eu am urmat acest tabel, să zic așa, aceste goluri pentru a crea politică pentru toți. Probabil vă gândiți, ok, dar deja există inițiative care sunt destul de similare. As Emma said, puteți aduce ceva inovator și la activitățile care cumva sunt deja în România. Adică poate să fie ceva nou în orice activitate. Spre exemplu, în politică pentru toți, cum spune și cumva, cumva obiectivul nostru este politică inclusivă pe înțelesul tuturor.
ca să includem fiecare persoană cumva. Nu vreau să vă plictisesc să vorbesc foarte mult despre politică sau chestii genul ăsta, dar vă voi vorbi despre cum, like how to build this și realistic cum am făcut eu asta. Păi, în primul rând, m-am gândit la o idee, ce aș vrea să fac. M-am gândit, nu aș vrea să am un podcast, nu aș vrea să am, nu știu, alte lucruri care sunt așa mai, care necesită cumva, o structură, niște mai multe fonduri, cumva. Deci, politică pentru toți trebuia să fie ceva care să fie făcut cu 0 lei. I came up with this idea, I created my logo and everything like that. După care, cred că mă uitam pe Instagram și am ajuns la un comentariu de la cineva care pur și simplu explica niște lucruri foarte bine despre politică și m-am gândit, ok, this person has a lot of knowledge. Am intrat pe profilul lor, avea deja 1000 de urmăritori și avea o poză în profil cu prințul Charles, at that time, acum este regele Charles. Uh, and I thought, okay, that's great. Okay, I need this person. Așa că le-am dat pur și simplu mesaj pe Instagram și chiar dacă erau gen like a middle-aged man, they replied to me, they were very kind. Pot spune că am avut noroc. Poate chestia asta nu se m-a întâmplat de multe ori, spre exemplu, cum s-a întâmplat și mie. Am dat e-mail la foarte mulți profesori universitari pentru a începe un internship sau să mă ajute la lucruri de genul. It's just really like it's just be like a random person. Nu contează, nu trebuie să fie gen ceva foarte academic sau nu știu, pur și simplu puteți să găsiți o persoană random într-o zi care vi se pare că împarte aceleași valori cu voi. Um, și vă veți da seama că e persoana potrivită pentru a începe un proiect. Și de bineînțeles, la prep, având în vedere că avem o comunitate foarte mare, puteți să începeți un proiect cu un alt elev sau, nu știu, cu cineva care este un alumni, care este la facultate în SUA, spre exemplu. Like we are here to like support your ideas more. Um, deci, practic, asta s-a întâmplat pentru mine. Am, like, scheduled a call, am avut un Zoom și am mai mult despre proiectul ăsta. Mi-a dat foarte multe idei. Practic, el a făcut toată discuția, toată sesiunea. Mi-a făcut cumva și un sheet, cam așa, în care să-mi spună ce fonduri aș avea nevoie. I-am spus că nu avem cumva resurse necesare, dar he told me that he was gonna help me with funding dacă va fi necesar. Din fericire nu a fost necesar și am reușit să atragem mai mulți elevi, mai mulți voluntari. Iar dacă cumva vă interesează să aveți acum să multe activități, I'm open like to like ca să acționăm mai mulți elevi, mai mulți voluntari în echipa noastră sau pur și simplu dacă aveți voi proiectul vostru și vreți să vi lansați, aveți nevoie de mai mult suport, cumva să atragem multe persoane, politică pentru toți poate să vă ajute cu o colaborare sau, nu știu, o promovare pe Instagram. It's totally free of charge, so don't worry. I love to work with all of you. Și cam asta a fost procesul meu de a crea acest proiect. Acum a ajuns la un număr mare de persoane, uh, la politicieni și așa mai departe și din fericire primesc și pe e-mail mai multe oferte cumva de a colabora de la persoane care sunt, nu știu, studenți și mi se pare cumva insane faptul că am persoane care sunt atât de care au trecut prea multe sisteme educaționale cumva um, și vor să facă parte din acest proiect. So you can be the next person who does this și atrage atenția persoanelor care, nu știu, au 30 de ani și au foarte multă experiență în domeniul ăsta. So yeah, anything is possible. Thank you, Cristi, și sunt foarte de acord. Cred că the mentorship is the most important thing you can get when you're building a project. Deci, uitați-vă și interesați-vă de oameni care pot să vă ajute și să vă susțină. Noi încercăm întotdeauna să ne conectăm elevii cu alți studenți care au făcut lucruri similare și care pot să-i ghideze, însă oamenii, în general, sunt foarte willing să vă ajute dacă voi faceți primul pas și întrebați și dacă au timp și din nou, pot să fac acest lucru, sunt sigură că veți da de persoane foarte bune care să vă ajute, deși uneori este mai greu și trebuie să trimiteți poate zeci de mail-uri până ajungeți la o persoană potrivită. If you really work hard towards it, you can make it happen. Iar acum, uh,
Mi-ar plăcea foarte mult dacă ați vrea să împărtășiți și voi cu noi despre cea mai impactful activitate pe care o aveți. Nu trebuie să o faceți acum, dacă vreți să scrieți în chat, that's amazing. Dacă nu, puteți să ne scrieți și mai târziu pe mail sau personal. We'd love to know more about it. Uh, Moving forward, aș vrea să discutăm un pic despre programul nostru. Dacă sunteți clasa 9, așa zicea, și sunteți interesați să lucrați mai mult la aplicația voastră, și aici îl vedeți și pe Ștefan, care a fost împreună cu Andra la Yale Young Global Scholars. Au fost cumva foarte, foarte interesant. Au fost la același program, același cohort. It was amazing. S-au dus împreună. Și așa vor face și elevii noștri de anul acesta, care toți sunt la prima sesiune și vor merge împreună și vor fi acolo timp de mai multe săptămâni. E foarte bine atunci când ai mai multe persoane care să te susțină alături de tine. Think this is great. Iar acum Ștefan este tot la fel unul dintre foștii noștri elevi care va merge la facultate, unde a primit o bursă full la University of Chicago, an amazing university, and I'm so proud of him. And so happy to see that. Și noi vă putem ajuta de la orientare în carieră, la a vă face o strategie foarte bună, la a înțelege exact toate componentele aplicației, la a vă dezvolta skill-uri și we are very happy to have you in our community, să vă conectați cu toți elevii noștri și anteriori și, pe care îi avem acum. And if you wanna start early and achieve your dreams, puteți să ne scrieți oricând, and we are happy to help you figure things out. Bun. Moving forward, one thing that I can recommend este să ascultați podcastul nostru. Aveți și QR code-ul acolo în cazul în care vreți să ajungeți mai ușor acolo. Este available pe multe platforme. Sunt niște episoade foarte interesante din care you can draw a lot of inspiration from și să învățați mai multe despre procesul de admitere. And I think it's a very useful resource. Sunt foarte puține resurse în România și în română despre procesul de aplicare, așa că I would highly recommend checking it out. Unele episoade sunt super interesante și foarte useful pentru punctul în care sunteți voi acum, iar altele vă pot ajuta mai departe în cariera voastră. Acum, we're gonna stop here. We talked a lot about a lot of things. Așa că dacă aveți întrebări pe care vreți să le puneți acum, ori în chat, ori să vă porniți microfonul și să adresați întrebarea, we are very happy to take a couple of questions și vă mulțumim foarte mult că ați stat până acum și we're happy to chat more if you have any questions. Și dacă aveți întrebări poate mai târziu pe care vreți să ni le puneți, we're very happy to answer și nu uitați că și mâine aveți două sesiuni foarte interesante, una despre Europa și una despre SUA și you can ask more questions there as well. Foarte bună întrebare, Sara. Thank you for asking that. Da, SAT-ul este un examen american, în primul rând. Este un examen complex, structurat în două probe, una de engleză și una de matematică. Costul este aproximativ $100 și ceva. Se poate da, cred că, dacă nu mă înșel, de 8 ori pe an în România. Um, Este un examen dificil, dar te poți pregăti atât individual cât și alături de altcineva. Noi avem și programe pentru City dacă sunteți interesați. Din nou, este un examen destul de dificil, așa că va trebui să vă pregătiți destul de mult ca să aveți un rezultat bun. Și aveți nevoie de el atât pentru SUA, cât și unele facultăți din Europa îl cer, sau este ca variantă. De exemplu, la Bocconi puteți să aplicați ori cu ACT-ul, ori cu examenul lor intern. Dar de obicei elevii aleg să dea ACT-ul pentru că este semnificativ mai ușor decât este um,
examenul lor. Dar, Andra, dacă you have more things that you would like to share about it, feel free to do so. Da, mersi, Emma. Uh, Legat de întrebarea cu dacă ai, de întrebarea am nevoie de un mentor. Pentru SAT se găsesc foarte multe resurse și online, dar dacă ai nevoie de un plan personalizat și if you feel like we can help on that, cum a spus și Emma mai devreme, putem crea un plan personalizat. Tot ce trebuie să faci este să ne scrii un e-mail la VSA Prep sau vreau să studiezi în America. Legat de resursele online, cel puțin câteva exemple de resurse care m-au ajutat pe mine foarte mult în afara ajutorului primit de la VSA Prep a fost să lucrez foarte mult de pe College Board. Partea foarte bună la SAT este că în momentul de față se dă digital. Asta tot înseamnă că trebuie să te duci în centru de examen să-l dai și o să-l dai acolo de pe laptop personal sau de pe un calculator pe care ți-l împrumută dacă este cazul. Dar partea cea mai bună este că dând digital SAT-ul poți să simulezi acasă examenul în condiții reale, chiar pe aplicația pe care o să dai examenul în ziua respectivă și mai exact pe Blue Book. Partea și mai bună la Blue Book, părerea mea, este că ai 11 teste de practice, care sunt teste oficiale pe care le poți da în absolut condiții identice cu examen. Asta înseamnă cu cele două părți, partea de reading and writing la engleză la început și partea de matematică ulterior, care sunt toate grile. Vorbim aici de aproximativ 2 ore, o oră examenul de engleză împărțit în două module și o oră după aia examenul de matematică. Și legat de resursele online, una care m-a ajutat pe mine foarte mult a fost tot oferită de College Board, adică de cei care hostuiesc examenul, cei care au platforma Bluebook și mai exact este Question Bank, unde sunt peste 3500 de întrebări pe fiecare subcategorie de examen din partea SAT-ului, întrebări validate, întrebări făcute de cei care fac și subiectele. It's as official as it can get, so e cea mai bună resursă pe partea asta. Totodată, cei de la College Board dau o pagină de resurse, îi recomandă foarte mult Khan Academy, depinde foarte mult și de stilul vostru de lucru, este foarte similar cu Duolingo în anumite aspecte, so it really works on that part as well. Sau în plus, câteva resurse care v-ar putea ajuta foarte mult sunt The Princeton Review, care oferă un full-length test gratuit și au mai multe webinarii deschise pe partea asta, numai că depinde foarte mult și de oră, fiind alt fus orar. Și încă un lucru care ajută foarte mult este să, cum a zis și Emma, cum am spus și mai devreme, start prepping early. În momentul de față suntem pe 31 ianuarie. Cred că următorul examen este în martie. Asta înseamnă că dacă nu alegeți să dați în martie, următoarea variantă va fi în mai, iunie sau august. Deci veți avea timp destul să vă apucați să învățați dacă faceți asta de acum. Cea mai bună strategie, puteți începe din start cu niște practice test, să vedeți care sunt zonele lacunare și după aceea să lucrați specializat. Asta e strategia care a mers în principal pentru mine, dar, bineînțeles, diferă de la persoană la persoană. Da, și trebuie să fiți realiști atunci când vă pregătiți, pentru că este una să crești de la 1400 la 1500 și este alt domeniu complet să încercați să creșteți de la 1100 sau 1200 până la 1500. Mm, Cred că este destul de obvious că va trebui să vă pregătiți mult, mult, mult mai mult dacă este o diferență mare între scorul pe care vă doriți și scorul pe care îl aveți la momentul actual și să vă gândiți și că cel mai probabil în practice test pe care le veți face acasă veți face un pic mai bine decât veți face la examen, încât um, este un mediu diferit. Thank you for the question, Sara. Dacă mai ai alte întrebări, we are happy to answer. Um, Da, ok, Sara. Deci pentru Europa trebuie diferă de la țară la țară și în unele țări este necesar sau poate fi folositor, dar din nou depinde. Dacă în țara în care vei aplica tu nu este considerat absolut deloc, atunci nu trebuie să-l dai. Dacă ne poți da mai multe detalii, te putem conecta cu cineva de la VSC să discuți un pic mai mult despre requirement-urile pe care le ai. Iar, Roxandra, thank you for the question. Unde putem găsi o listă cu summer schools ca să verificăm ce anume ne poate fi potrivit sau interesant? Din păcate, nu este o listă cuprinzătoare cu toate programele pe care o puteți accesa online. Pentru elevii noștri noi avem foarte multe liste și foarte multe resurse care oferă
informații despre foarte multe programe. Um, Dacă ne dai un mail, we can talk more about it și eventual during an office hour we can give you more details. Știu că Cristi trebuie să plece, dar dacă aveți întrebări pentru el, feel free to message him. Știu că va lăsa și numărul lui mai sus, dar îl găsiți prin mai multe modalități. Thank you so much, Cristi, că ai fost alături de noi, iar eu și Andrei o să mai rămânem câteva minute să mai răspundem și la restul întrebărilor. Thank you so much, guys, and thank you for joining our session. Pa, pa, Cristin! Have a good day! Ok, da. Deci, asta este o modalitate prin care să descoperi niște summer schools, dar dacă ai și ceva în minte specific, the best thing you can do, I think, is to email us, să ne spui de ce ai fi interesată and we can try to help you find some programs that are suited for you. Și, din nou, ne postăm foarte multe rezultate pe Instagramul nostru, așa cum am spus, so you can also check our results there și să te inspiri din asta. Iar online, dacă încerci să cauți the best way to search for summer programs, which we did when we built our entire resource of summer programs, is to search by topic. Deci dacă ești interesată de un program dintr-o anumită zonă, try searching for that. And you're gonna see a lot of them, dar trebuie să verificați foarte bine atunci când vine vorba de summer programs, dacă, din nou, dacă aveți nevoie de burse pentru că, sau dacă sunt gratuite, pentru că s-ar putea să nu fiți eligibili ca studenți internaționali să primiți acele burse și așa mai departe, sau să aplicați la acele programe. De aceea este um, important să aveți un research foarte bine făcut. And we already did this, de aceea ne putem ajuta elevii în cel mai bun mod posibil. Ok, David, thank you for the question. Ni se spăresc șanse dacă alegem un liceu în altă țară, suntem vizionați ca internațional când vom aplica de acolo la facultate. That's a very interesting question. Thank you for asking that. Elevul nostru Ștefan a fost la UWC. It was an amazing experience for him. Am învățat foarte multe lucruri. Eu recomand foarte mult UWC. I think it's an amazing system. Și o oportunitate foarte bună unde puteți primi burse să mergeți. It's extraordinary. I'm such a big fan. Dar sunt și alte programe de liceu în străinătate. In my opinion, going there is life-changing și învățați foarte multe lucruri și dobândiți foarte multe skill-uri care vă vor ajuta atunci când veți aplica la facultate și când veți fi la facultate. Deci, experiența este clar foarte bună. Însă, într-adevăr, șansele voastre se măresc. De ce? Pentru că voi veți fi în continuare comparați cu elevii români. Pentru că this is your citizenship and they're gonna compare it you to the rest of the people. Și atunci când văd un profil atât de divers, internațional și așa mai departe, cu rezultate în IB sau un alt program internațional pe care îl urmați, cu activități internaționale, cu premii internaționale de la diverse competiții la care mergeți prin intermediul școlii la care sunteți, that's gonna make your application 10 times better. Așa că dacă aveți oportunitatea să mergeți la un liceu în străinătate, absolutely go there, yes. Avem șanse să intrăm la o facultate din America dacă nu mergem la niciun summer school? Da. Și clar au fost foarte multe cazuri în trecut, însă summer schools, like, they have such a great value pentru aplicația voastră și în cazul Andrei și al lui Cristi, amândoi au fost mai întâi la un summer program la școala la care au intrat după cu bursă completă. De ce te ajută un summer school să creezi această oportunitate pentru tine și poate chiar să intri la aceeași facultate după ce ai fost la un program? Este foarte simplu pentru că puteți să vă faceți foarte multe conexiuni la acea facultate care după aceea poate profesori sau alte persoane din staff să vă recomande pentru facultatea respectivă și așa mai departe. I think it's an amazing experience nonetheless. Andra, dacă vrei tu să ne povestești foarte briefly despre cum te-ai conectat tu cu el fiind acolo și de ce te-a convins asta că um, o să fie cea mai bună oportunitate. Da, mersi, Emma. Ca să vă dau scurt de tot un brief,
Eu știam dinainte să fiu la UAGS că da, o să vreau să merg pe partea de STEM, pe partea de mate, pe partea de robotică, dar nu știam exact ceea ce voiam să fac în această parte. Numai că partea mea foarte norocoasă a fost că la Yale în Global Scholars am putut să lucrez direct sub profesorul șef de catedră al Departamentului de Robotică de la Yale, domnul Brian Scaselati, care era și cel care se ocupa de departamentul și clubul de Social Assistive Robotics, care este un domeniu de frontieră care combină foarte mult robotica cu psihologia și se ocupă pe crearea de roboți cu aspect social pentru tratamente cu persoane, cum ar fi cu persoane sau copii de pe spectru. Pentru mine, care știam că vreau să merg în direcția asta și aveam pasiune și psihologia și robotica, nu doar că a fost un pas în față să-mi dau seama, ok, ăsta este fix nișa pe care vreau eu să merg, dar a fost și ocazia să mă conectez cu unul dintre singurii profesori din lume care predă această nișă și care este și unul dintre pionierii acestui domeniu. Cu siguranță, asta m-a ajutat foarte mult și să-mi dau seama ce vreau să fac pe viitor și m-a ajutat și foarte mult să-mi scriu și aplicația la ei, pentru că unul la mână am fost în campus, am putut să văd cum e facultatea și am putut să văd cum sunt profesorii, să interacționez cu profesori, cu elevi care au intrat, dar și cu mediul academic, dar și ei puteau să știe anumite lucruri despre mine din start, fiind acceptată la un program de-al lor. Deci, deși nu este obligatoriu să aveți programe în aplicație, if you start early and join prep, we can help you find the programs that will either show you which major do you want to study, or care v-ar putea ajuta să vă dați seama dacă universitatea unde vreți să aplicați is the best fit for you, cum din fericire a fost cazul la mine. Da, and another addition to that este că unele facultăți, cum este, de exemplu, programul de la Babson, vă dau și credite pe care voi le puteți folosi mai departe la facultate și vă scuteți de poate anumite degree requirements sau așa mai departe. Deci sunt diverse lucruri care sunt foarte importante pe care le puteți face încă din liceu care să vă ajute atunci când mergeți la facultate și un summer program it can really be a very good opportunity and a very good way to spend your summer, să nu mai spun mai ales la cele care sunt on-site, că vizitați o țară nouă and you have such great experiences and you make great friends. Um, Super, mulțumim, Alexia, pentru întrebare. Acum, Sofia, ne puteți spune mai și despre examenul IELTS? Andra, vrei să ne povestești tu un pic despre IELTS? Da. Deci, în prima parte, examenul IELTS, ca să vorbim și de partea tehnică și costuri, uh, costă 1100 de lei, care it's a bit pricey, but it's not so different from Cambridge, which mostly Romanians are very familiar with. Eu am avut norocul să nu plătesc examenul de IELTS, deoarece mi-a fost decontat printr-un program de sesie Bridges of Knowledge, care a fost susținut în 2024, fix înainte să intru la prep. Deci am scăpat de acest parte, dar ca să vorbim tehnic de examen, este foarte similar cu cel de Cambridge, numai că are a key difference. Bineînțeles, aveți partea de reading, aveți partea de writing, numai că diferența foarte mare este că nu aveți o probă propriu-zisă de gramatică. Veți avea examenul de listening, după care veți avea direct pe platformă examenul de reading și după aceea direct examenul de writing, unde veți avea numai două subiecte care sunt foarte technical și după câteva ore partea de speaking. Partea foarte frumoasă la IELTS pentru mine, care m-am pregătit o viață întreagă de Cambridge ca să nu mai dau Cambridge-ul, a fost că este foarte technical. Față de Cambridge, exprimările sunt mult mai tehnice, sunt mult mai scurși la obiect, sunt mult mai logice și mult mai orientate pe subiect. Nu vorbim atât de mult de review-uri literare care trebuie interpretate pentru o grilă și vorbim mai mult de atenție la detalii și întrebări specifice pe informații spuse în text, care este un avantaj foarte mare pentru studenții români care la finalul clasei a 12 la proba de română la BAC vor avea la început niște întrebări pe text care sunt culmea foarte similare cu cele de la SAT, de IELTS, but they're more on point. Partea foarte bună la ITS de asemenea este că există centre în România unde se pot susține direct și the key difference in the exams is that în mare parte puteți să susțineți speaking-ul atât cu o persoană din România, cu un profesor, lucru pe care îl bifați în platformă, sau să susțineți un interviu online
de la centru de examen. Ei o să se ocupe de absolut tot, o să vă pună într-o sală în care sunteți liberi, o să vă conecteze la un sistem cu căști unde totul o să fie condiții foarte bune și o să puteți avea interviul cu un interviewator din altă țară ca să nu existe anumite probleme logistice, orice, sau să nu fie interpretabil. Deci e mult mai scurt și la obiect față de alte examene de engleză cu care am avut eu tangență, cel puțin. Dacă ai mai multe întrebări, you can email us later and we'll answer sau poți să le pui în chat dacă nu a fost ceva foarte clar. Super, thanks a lot, Andra. Um, okay, thank you, Sophia, for asking this. I think this was great. Și Sara, și eu cum pot verifica dacă acea țară cere SAT-ul, din ce sursă, din site-ul universităților sau... Da, deci dacă aveți orice curiozitate despre cum funcționează procesul de admitere la o anumită facultate, pentru că de obicei în Europa diferă un pic mai mult de la facultate la facultate, de la țară la țară, față de America unde este un pic mai consistent, aveți același comuna pe care trebuie să-l completați și așa mai departe. Poate unele vă cer alte eseuri, dar în principiu they're mostly the same. Pentru Europa, cea mai bună resursă este să căutați facultatea pe care sunteți interesați și să vedeți exact ce requirements au pentru aplicație. Și o să vi se spună exact dacă este sau nu SAT-ul necesar, dar I would say că în Europa, din câte știu eu, SAT-ul nu este obligatoriu nicăieri și este mai mult ca o a doua opțiune pentru anumite școli, dar this might have changed. Ok. You're welcome, Ruxandra, mă bucur că te-am ajutat. David, în state de unde mai putem obține și burse de merit dacă financial aid-ul nu acoperă tot? Din păcate, nu prea sunt foarte multe alte surse de burse dacă nu primiți ajutor financiar complet la facultate. În principiu, facultățile la care veți aplica, dacă acestea sunt need blind, și they say that they need 100% of the demonstrated need, sau și dacă sunt need aware, dar la fel, they must say că o să acopere 100% nevoia voastră financiară, ar trebui să acopere din nou, toată nevoia voastră. Însă, dacă aplicați la facultăți care nu acoperă toată nevoia voastră financiară, s-ar putea să nu găsiți alte surse externe. Deci dacă găsiți ceva în România sau așa mai departe, o persoană care poate să vă sponsorizeze și așa mai departe, care este din nou un pic mai rar, dar maybe you have those connections. Dar da, alte burse pentru care puteți să aplicați sunt cumva înainte să vină rezultatele financiare și rezultatele de la facultăți în general. Practic, aplicați în același timp și vedeți dacă obțineți sau nu burse respective, dar practic sunt burse complete sau burse pentru anumite școli la care aplicați. E un proces un pic mai diferit pe zona de scholarships. But thank you for asking that. Bianca, aveți niște recomandări pentru summer schools? Da, sunt foarte multe programe foarte, foarte bune. Depinde, din nou, ce îți dorești să studiezi, um, și care este bugetul tău și în ce regiune vrei să fie, dacă vrei să fie în America, dacă vrei să fie în Europa, în România și așa mai departe. Un alt program despre care nu am vorbit astăzi, care este foarte bun, este cel la U Chicago and I think it's very worth checking it out pentru că oferă burse foarte mari și inclusiv și acoperă travel și noi am avut anul trecut un elev care a intrat um, la un program de la U Chicago și la fel a avut toate nevoile acoperite. Apoi, în România sunt foarte multe programe cool, cum ar fi cele de la Aspire. La fel aveți, poate dacă sunteți interesați de zona de STEM, puteți să mergeți la Măgurele, la școala de tehnologie și eu am fost și mi s-a părut interesant. Din nou, experiențe diferite de la țară la țară, dar sunt super, super multe școli de vară pe care le puteți accesa, depinde foarte mult de interesele voastre. But thank you for asking that și Sofia, este important să dau și IELTS-ul și Cambridge-ul dacă vreau să studiez în SUA. Deci pentru SUA trebuie să dai doar un singur examen de limbă, nu-ți trebuie mai multe. Dacă dai IELTS este suficient și IELTS poți să-l folosești și în Europa în cazul în care te gândești mai târziu că vrei și în Europa. Deci nu trebuie să mai dai și Cambridge-ul dacă nu te interesează SUA. Thank you for asking that și apoi poți da de mai multe ori
examenul IELTS și contează anul în care îl dai. Da, poți să-l dai de mai multe ori și da, contează și când îl dai pentru că este valabil 2 ani din câte știu eu, dar Andra poate ne spui tu un pic mai multe. Da. Examenul tot îmi vine să spun de SAT. Așa, examenul IELTS este valabil 2 ani, cum a spus și eu mai devreme, deci timeline-ul perfect ar fi clasa 11, clasa a 12, dar we would recommend you to take the IELTS exam before starting the 12th grade, pentru că automat o să se deschidă procesul de aplicat la facultăți și odată ce s-a deschis Common App-ul vor fi foarte multe eseuri de scris și nu va fi foarte mult timp. Dar asta nu te oprește din a da IELTS de mai multe ori dacă ai nevoie. IELTS-ul se dă nota se dă pe o notă până la 9, 9 este maximul pentru fiecare probă și se face media. Uh, în ca- Iar dacă stăm să ne uităm la preferințele facultăților din state, nota 6-7, un 7 ideally, is the average for a person who qualifies as a good English speaker. Deci, asta ar fi targetul. Partea foarte bună e că examenul IELTS este conceput și ca academic. El are două părți, general și academic. Academic fiind și orientată strict pentru elevi care aplică în state sau la alte facultăți. Și partea foarte bună este că examenul de academic vă dă voie să faceți câteva greșeli și puteți lua maximum câteva greșeli. De exemplu, la partea de reading, părțile de grile, o grilă, maxim două greșite nu vă afectează punctajul. Puteți să luați maxim cu două grile greșite sau cu some grammar mistakes la partea de writing. Și ca un scroll callback pentru întrebarea mai devreme cu burse, this is kind of a new thing pentru cei care sunt la robotică și care fac first și fac parte dintr-o echipă de robotică. Pentru cei de clasa a 9 până la 11, cei de la first au deschis toamna asta pentru toți anii de acum încolo oportunitatea de a da anumite burse care se fac prin aplicații, la fel ca la Summer Programs. Tot ce trebuie să căutați este pe net First Scholarships și în cazul în care în căutare nu va apare din prima, să căutați First Robotics Scholarships, care sunt eligibile pentru toți cei care au făcut parte dintr-o echipă de robotică și vă pot acorda de la 2500 la 1000 la 3000 de dolari în plus la o bursă pentru un program de vară sau pentru facultate. That is awesome. Thank you so much, Andra, for all the details. Și ultima întrebare pe care o vom lua, dacă mai aveți întrebări, vă sugerăm să ne scrieți pe e-mail și cu siguranță vă vom răspunde în cel mai scurt timp posibil. De la Bianca, dacă vreau să aplic în Europa, este important să merg la summer school sau să am aceleași pregătiri ca pentru SUA. Deci procesul în Europa este foarte diferit și noi ținem cont de asta atunci când lucrăm cu elevi în funcție de ce își doresc să facă, dacă își doresc în Europa sau în America sau în ambele, pentru că automat se schimbă și rigurozitatea cu care trebuie să faci anumite lucruri. În Europa, de exemplu, este pus un pic mai puțin accentul pe activitățile tale extracurriculare sau nu trebuie la fel de multe. Și atunci este important cum îți manageriezi timpul ca să te asiguri că faci o aplicație foarte bună și pentru Europa, dar nu este obligatoriu să mergi la summer school nici pentru SUA, nici pentru Europa. Poate fi important pentru tine să descoperi acea facultate și, din nou, cum a spus și Andra, sunt foarte multe beneficii. Și da, în general, procesul diferă. Vă recomandăm să intrați și mâine la webinarul despre Europa și să aflați mai multe de la studenți care studiază acum acolo. Și da, Nicoleta, putem să... Uh, Ana, dacă poți să scrii tu în chat, te rog, numele Acum bursei. am trimis. Super, thank you so much. Okay, thank you so much. Okay, thank you everyone for joining. You had so many great questions și ne bucurăm să vedem chestia asta. Stay curious and ask more questions. Doar așa puteți să vă asigurați că aveți foarte multe șanse să intrați la facultate în state. Dacă aveți mai multe întrebări și curiozități, nu ezitați să ne scrieți pe e-mail și noi vă răspundem din nou, așa cum am zis, în cel mai scurt timp posibil. Ne bucurăm foarte mult că ați fost astăzi alături de noi și sperăm că v-au ajutat toate răspunsurile noastre.
Dacă you have follow-up questions sau nu ați înțeles anumite lucruri, we are happy to go over things again. Și o să vă trimitem și slide-urile noastre în cazul în care you want to take a better look at some things. Și vă dorim mult succes în procesul vostru de pregătire. If you have questions about our programs or anything else, make sure to email us. Have a good day. Bye bye. Mulțumim tuturor!